Bine te-am găsit! Astăzi vreau să vorbim despre locul în care adolescenții descoperă ce vor să facă în viață, și anume Liceul Liber Waldorf Sofia, care se deschide din această toamnă, septembrie 2026. Și am o întrebare către tine. Cum te vezi la 17 ani, în acel moment de final de liceu? Cum îți dorești să fii? Îți dorești poate să fii un tânăr încrezător, care știe în ce direcție dorește să meargă, care găsește soluții și se simte pregătit pentru viață? Poate să fii un om care comunică ușor și lucrează bine în echipă, are relații sănătoase cu cei din jur, știe în ce direcție vrea să meargă, știe ce profesie vrea să aleagă. Și întrebarea cea de-a doua este dacă sistemul actual de învățământ te pregătește pentru asta. Copiii învață astăzi, din păcate, mai mult pentru note decât pentru descoperirea de sine. Și cred că e timpul să facem o schimbare, motiv pentru care atunci când noi am decis cum să arate oferta curriculară a liceului nostru, am întrebat tinerii, am întrebat părinții, astfel încât să putem să fim aici alături de voi și să reușim să vă acoperim toate nevoile voastre. Câteva cuvinte despre noi. Suntem Școala Liberă Waldorf Sofia, avem 13 ani de experiență aici în Brașov. Despre pedagogia Waldorf ca și metodologie de lucru, să știți că este de peste 100 de ani în lume și la nivel mondial sunt peste 1000 de școli Waldorf. Principiile care formează oameni și nu doar elevi. În primul și în primul rând, învățare experiențială, ca tu să înțelegi și să ai ocazia să reflectezi asupra a ceea ce descoperi. Artele care sunt integrate în toate materiile. Dezvoltăm atât discipline academice, cât și artistice și practice. Cumva să existe un echilibru între toate cele trei. Gândirea critică, atât de importantă în zilele noastre, capacitatea de a argumenta și de a comunica liber. Și acea responsabilitate personală și relații sănătoase construite cu toți cei din jur. Poate câteva exemple de persoane care au terminat Waldorf, alumni Waldorf, actori celebri precum Jennifer Aniston, Sandra Bullock sau câștigători de premiu Nobel în medicină, regizorul Star Wars George Lucas și mulți alții. Asta doar ca să-ți deschidem curiozitatea spre această pedagogie fantastică. Ce oferim pentru prima noastră clasă a noua, începând cu septembrie 2026. Profilul este științe sociale, engleză intensiv. Sunt doar 25 de locuri, o singură clasă. Ce ne-am propus să studiem în mod special? Limbă și literatura română, istorie, geografie, logică, psihologie, sociologie, economie, filozofie, engleză, matematică și științe într-un mod aplicat și sport. Opționale care nu sunt incluse în curriculum clasic: jurnalism și media, antreprenoriat, cor, teatru și public speaking, dezbatere și argumentare. Cum va arăta programul? De la ora 8 până la ora 16, astfel încât să reușim să facem tot ceea ce ne-am propus. Materiile vor fi structurate în epoci de câte 2 ore, fiecare subiect va fi abordat pe parcursul a 3 săptămâni. Vom avea discipline academice împletite cu discipline artistice și sport, mișcare, arte, lucru practic. Ne vom focusa pe limba engleză, să o studiem în mod intensiv, 5 ore pe săptămână și de asemenea vom avea 10 ore pe săptămână alocate dezvoltării personale, precum comunicare, lucru în echipă, public speaking și 2 ore pe săptămână pentru ceea ce înseamnă lucru practic și anume în atelierul nostru de meșteșuguri, unde vei avea ocazia să descoperi lucrul în lemn, lucrul în metal, să faci design vestimentar, amenajări și multe altele. Ne focusăm pe bacalaureat, este una dintre direcțiile noastre principale și e important să nu lăsăm tot procesul acesta educațional pe ultimul an, astfel încât începem această pregătire progresivă încă din primul an pentru disciplinele de bacalaureat. Ce avem suplimentar față de orice alt liceu din Brașov? Engleză intensiv și pregătire pentru examenul Cambridge, astfel încât tu să poți să ai deschidere spre a merge la orice facultate îți vei dori, fie că este în țară, fie că este în străinătate. De asemenea, în fiecare an va exista o tabără internațională. Vom face schimb cu licee Waldorf din Europa, astfel încât tu să poți să te descoperi pe tine, să dobândești acea autonomie, acea deschidere globală și o experiență reală în altă țară. Ceva iarăși foarte important pentru tine: practică de 3 săptămâni pe durata verii la companii, ONG-uri, cabinete de psihologie, juriști,
media și alte instituții publice, astfel încât tu să poți descoperi ce domeniu din viață îți place, ce ți se potrivește și în ce direcție dorești să mergi. Această perioadă de liceu e foarte importantă ca tu să ai ocazia să descoperi cât mai mult, să experimentezi cât mai mult și să poți să iei o decizie încotro vrei să te îndrepți mai departe. Voluntariatul social pe durata a 2 săptămâni pe parcursul anului, o săptămână în perioada Crăciunului, o săptămână în perioada de Paști, astfel încât să putem să contribuim în comunitatea locală și să înțelegem cât de norocoși suntem pentru toate lucrurile ce le-am dobândit în această viață. Sportul, mișcarea, este viață și de multe ori o lăsăm așa pe ultima 100 de metri sau în coada listei noastre. Pe lângă asta vor fi foarte multe discipline artistice, teatru, mișcare scenică, euritmie, astfel încât să ai ocazia să te exprimi mai bine, să fii mai creativ și să ai o anumită prezență scenică atât de importantă în orice domeniu de activitate ai fi. În ceea ce privește practica meșteșugărească, vor fi 2 ore pe săptămână. Este o ocazie nu doar să șlefuiești o bucată de lemn, dar poate chiar să te șlefuiești pe tine și să așezi lucruri în interiorul tău atunci când lucrezi fizic cu mâinile tale. 10 ore pe săptămână, de asemenea, pentru dezvoltarea personală. Ce înseamnă asta? Gândire critică, antreprenoriat, public speaking, debate, lucruri în echipă, lucruri pe proiecte, orientare profesională. Lucrăm de asemenea să acredităm liceul nostru și pentru bacalaureatul internațional, astfel încât ultimii ani, cei doi, a 11-a și a 12-a, să poată să fie pregătiți pentru tine în funcție de direcția în care dorești să mergi. Poate câteva cuvinte și despre practica de vară, cele 3 săptămâni pe an destinate fiecărei clase, indiferent că ești clasa 9, a 10, a 11 sau a 12. Pe durata verii vei avea ocazia să experimentezi diverse domenii de activitate. Dacă îți place să lucrezi în media și marketing, vei putea avea ocazia să activezi într-un astfel de domeniu. Vei putea face practică într-un ONG sau în alte organizații sociale, poate să mergi într-un cabinet de psihologie și consiliere, poate într-o instituție publică, în alte business-uri locale și inițiative antreprenoriale. Practic, nu ai parte de teorie, ci de realitate, în care tu poți descoperi lumea în care trăiești și modul în care poți contribui. De asemenea, tabăra noastră anuală internațională îți va oferi un schimb de experiență, posibilitatea să-ți faci prieteni noi și să legi legături pe viață cu alți elevi din licee Waldorf din afară, în special Anglia și Spania. Profilul de științe sociale deschide facultăți și profesii diverse, precum în ceea ce privesc facultățile, psihologie, sociologie, drept, științe politice, jurnalism, comunicare, relații internaționale, pedagogie, științe sociale, economie, marketing sau management. Astfel încât tu poți fi psiholog, poți fi jurnalist, poți fi diplomat, avocat, jurist, specialist în marketing sau în resurse umane, funcționar public, antreprenor. Din punct de vedere al taxelor, există o taxă de înscriere care este 785 de lei și taxa educațională lunară de 3150 de lei, acea investiție financiară în tine pentru programul oferit în intervalul 8-16. Toate acele lucruri despre care noi am povestit, sport, schimburi de experiențe internaționale, practică la companii, sunt incluse în oferta noastră financiară. Rechizite, consumabile, toate materialele de care ai tu nevoie ca să te poți dezvolta într-un mod armonios. Pregătirea intensivă la limba engleză, după portofoliul Cambridge și tot ce ai nevoie ca tu să te poți dezvolta într-un mod echilibrat. Ca și pași de înscriere, este important să avem o primă întâlnire, astfel încât să ai ocazia să vizitezi liceul și să avem parte de o discuție inițială împreună cu familia, după care are loc un interviu în limba engleză de 30 de minute pentru a vedea nivelul de limbă engleză și a te cunoaște mai bine, urmând apoi procesul de selecție și de evaluare. Desigur că se va ține cont și de nota de la evaluarea națională și este importantă de asemenea în cazul unui punctaj similar și de media în clasele de gimnaziu. Ce e important să știi, noi fiind un liceu privat, nu suntem în acea repartizare computerizată. Dacă îți place de noi și vrei să ne alegi, atunci te așteptăm să vii să ne cunoaștem. În încheiere, poate aș vrea să spun că există doar 3 moduri eficiente de a învăța din frică, din ambiție și din iubire. Noi renunțăm la primele 2.